Pentru cele două persoane care nu mă cunosc, sunt Ionuț. Lucrez la firma asta care ne găzduiește la Loquintix, fac scala de vreo 4 ani și, mă rog, servicii web, back-end. În timpul liber am ca hobby programarea și încerc să învăț cât mai multe despre compilatoare. Mi s-a pus așa un pic pata și de asta și prezentarea asta despre parsing. Motivația e destul de personală, am vrut să aflu mai multe și obligându-mă la o prezentare a trebuit să fac ceva, să nu mai procrastinez atâta. Și cam asta, nu știu, sper să motive practice ca să vedeți asta, nu știu dacă există, nu știu cât de des aveți nevoie să parsați ceva, dar măcar așa de curiozitate, mie mi s-a părut interesantă toată aventura asta. Astăzi ce o să vă arăt așa, despre compilatoare, un mic overview, deși parsarea nu se aplică neapărat numai la compilatoare, poți să, pentru și formate de date, gen JSON sau XML, dar în principiu aici pentru compilatoare că o să parsăm un limbaj, MiniML i-am zis eu, e limbajul vehicul pentru astăzi, și o să vă arăt sintaxa acolo. Și în ultima parte o să vă arăt propriu cum se face parsing-ul. E o anumită strategie de parsing care e subdivizată în lexer și în parser. E mai clasic așa, se poate scrie cu mâna, ceea ce o să și încerc. Și cam asta e planul. Compilatoare, na, e ca un compilator, e o funcție, primește cod sursă. În cazul ăsta e un ML acolo, e o funcție anonimă care e aplicată la argumentul 2. Și compilatorul și funcție scoate un limbaj target, în cazul ăsta JavaScript, că toată lumea compilează la JavaScript. Așa. Ce e înăuntru compilatorului? Păi primul pas e parserul, despre care o să vorbesc astăzi, care scoate un arbore. Parsing-ul transformă o secvență de caractere sau de bytes într-o structură de date în memorie, care poate fi arbore sau nu. Astăzi o să fie un arbore al sintaxei, care ăsta se duce. Mă rog, ăsta ar fi reprezentarea pentru funcția de mai devreme. AST-ul ăsta se duce în code generation și scoate JavaScript în final. Asta simplistic spus, pentru că de obicei există mai multe faze. Una ar fi type checker-ul, de care am vorbit anul trecut. Și astăzi o să vorbesc de parser. Partea comună dintre ele, AST-ul, e aceeași. Deci ce fac astăzi se pupă cu ce am făcut anul trecut. Deci primele două componente ar fi gata. Poate la anul fac și code generation. Ok, limbajul de astăzi e MiniML. E cineva de aici familiarizat cu ML-ul? Cum arată? Vag, așa. E destul de simplu limbajul, are numere întregi, deci nu floating points, nu nimica, numere întregi a ta, 1, 2, 3. Identificatori, simplificați la maxim, doar litere, mari sau mici. Boolene, true-false, astea sunt keywords. Funcții anonime, keyword-ul FN, numele parametrului, săgeată, corpul funcției. În cazul ăsta e funcția identitate. Aplicare de funcție care e fără paranteze, pur și simplu pui numele funcției sau pui funcția, un spațiu și argument. Toate funcțiile au un singur argument în limbaj. Dacă vrei mai mult, ai function pairing. Expresie if, e compusă din trei keyword-uri, condiție, branch de true, false, nimic anormal. Un pic de operatori aritmetici, doar 2, plus și minus. Am avut nevoie de asta anul trecut ca să pot să fac inferență la int-uri cumva. Paranteze pentru expresii. Și ultima chestie are o modalitate de a introduce variabile. Sunt blocuri let care pot introduce o singură variabilă, tot așa pentru să-mi simplifice mie viața în principiu. Și ai val, numere variabilei, o expresie pe care o evaluează în momentul în care faci binding-ul și după aia între int și end poți să folosești variabila respectivă. Seamănă și cu Haskell, practic. Ăsta ar fi un exemplu al limbajului. Declarăm o variabilă int de la increment, care e o funcție, primește un singur argument și pe argumentul îl adună cu 1, aplicăm i cu 42, rezultatul final 43. Ok. Ne clarități până aici? Nu. Parsing. Ca scop așa, ce vreau să fac e să recupereze structura din text. Textul practic îți pierde toată noțiunea de copii, de siblings, de tot ce mai ai. Ai pur și simplu o secvență plată de caractere, flat sequence, și încearcă să reconstruiască cumva structura pe care ai gândit-o în momentul în care ai scris programul.
Și cumva îmi place verbul ăsta, to recover. Te-ai putea gândi la o altă modalitate de a scrie un program fără text, care să lucreze eventual direct cu structura pe care o gândești tu. Și sunt persoane care, mă rog, fac cercetare pe asta. Tradițional, parsing-ul ăsta e împărțit în două faze, v-am zis mai devreme. Prima e de lexing, care ce face e să ia strimul de caractere și să-l grupeze în cuvinte, ca într-un limbaj natural. Și cuvintele astea se numesc tokens. Tokenurile intră în parsing, a doua fază, iar parsing-ul le grupează cumva propoziții. Verifică cuvintele alea au fost folosite într-o ordine care permite, o ordine permisă de limbaj. O să mai vorbesc despre asta un pic mai încolo. Există câteva sinonime pentru lexer, dacă cumva vă întâlniți, îi se mai spune și scanner sau tokenizer. Există și alte strategii de parsare care nu implică un scanner, se numesc scannerless parsers, există și astea. Și atunci, de ce, dacă există și alea, de ce să avem două? În principiu, din motive de eficiență. Așa, n-am încercat, cel puțin asta am citit, că pe motive de eficiență îl împart în două. Mă rog, are și sens, cumva, sunt două responsabilități diferite. Una e să grupeze în cuvinte și alta în... Mai am motiv și anume că pentru Lexa, de obicei, folosești un imagine recuperată, parser. Da, ai nevoie de mai puțină putere în Lexa. Da, da. Practic, dacă ar fi să le combine, aveau mașina Turing sau ceva de genul ăsta. Adică îți trebuie prea mult pentru... Da, și atunci e probabil că e mai ineficient, ar putea, nu știu. Adică cel puțin în prima fază cu expresie regulată e nevoie de mai puține resurse. Mă rog. Lexer. Și asta e o funcție. Am schimbat săgețile de data asta, spre să nu vă confuzeze, pentru că citim text de la stânga la dreapta. Și în cazul ăsta textul, codul sursă, intră din dreapta de acolo și practic e o secvență de caractere. Paranteză, F, N, spațiu, A și tot așa. Parte de virgulă, dar virgula aici nu face parte din limbaj. Face parte din metalimbaj, cum ar veni. Deci, lexerul așteaptă stream-ul ăsta de caractere sau de byte. Am dat în spate. Și le grupează în unități semantice atomice, cumva, anumite tokens. În cazul ăsta n-a trebuit să grupeze decât keyword-ul FN și săgeata aia. Altceva n-a mai trebuit să grupeze. Doar, cumva, pe alea le-a recunoscut ca fiind cuvinte din limbaj. Sunt și celelalte cuvinte, dar sunt simple, sunt doar de un singur caracter în cazul ăsta. Iar gruparea asta a caracterelor în cuvinte ar putea fi gândită intuitiv ca un split by space. Dacă te gândești la un limbaj, poți să zici split by space, cam alea sunt tokenurile. Și de asta am pus aici cam un fel de pseudocod, cum s-ar întâmpla. Dar nu-i numai aia, de ce zic că e intuitiv? Astea sunt niște exemple care cumva contrazic intuiția. În cazul al doilea, unde suma e definită ca 1 plus 2, acolo nu am spații între sumă egal 1 plus și 2. Și deși n-am spațiu, totuși le separă în tokenuri separate. Adică o să am tokenul sum, tokenul egal, tokenul 1 plus și 2 separat. Și sunt cazuri în care spațiile contează, nu pot fi ignorate, cum ar fi în stringuri. Limbajul de astăzi nu o să aibă stringuri, dar așa ca și la modul general, câteodată contează. Iar ultimul exemplu cu comentariu, ăsta e mai mult așa ca o exemplificare de ce trebuie să fie cumva unitățile, tokenurile atomice. Aici aș vrea să parsez tot string-ul în loc să zic am ghilimea și după aia am altceva și după aia vreau să parsez, să lexez tot string-ul ăsta pentru că altfel mă lovesc de niște comentarii pe acolo. S-ar putea să interpretez ce înăuntru ca și comentariu și n-ar trebui. De aia trebuie să mă întind cât pot. Ok, și dacă nu e split by space, cum definești practic, cum formalizezi limbajul tokenurilor? Ai nevoie de o gramatică lexicală care listează regulile de grupare a caracterelor în tokens și gramatica asta e specificată folosind expresii regulate. Sunt suficient de puternice pentru treaba asta. Și atunci poți să implementezi foarte ușor un lexer. Componenta asta poți să implementezi cu o librărie de regexes sau nu, poți să implementezi de mână și nu e mult mai dificil sau poți să folosești un generator. Există câteva, Lex, Flex, Alex, Ian, Haskell. Da, cu Lex trebuie să fie ceva pe acolo. Astăzi o să scriu sau arăt, să vedem cum am timp, de mână. Mi s-a părut mai instructiv pentru mine. Bun, care-i gramatica lexicală pentru mini-ML-ul ăsta? Sunt patru clase mari, l-ați văzut. Sunt numere întregi, identificatori, simboluri și keywords. Expresia regulată pentru numere întregi e cam așa. Ai fie un 0 singur sau
ai un număr între 1 și 9, un număr, o cifră între 1 și 9, urmată de cifre între 0 și 9, poate niciun. De aia stăluța. E cineva de aici care nu e familiar cu expresii regulate? Nu, no, ok. Deci e inteligibil. Identificatorii, la fel, nimic nou. E cel puțin o literă, mare sau mică, dar poate fi și mai multe. Pot fi mai multe. Și astea sunt simbolurile. Cu excepția faptului că parantezele alea nu trebuie să ai grijă să le faci escape dacă le folosești într-un regex, că au conflict cu limbajul din regex. Și nici nu arată astea expresii regulate cumva, că nu e nimic dubios la ele. La keywords la fel, sunt doar niște cuvinte. Și astea sunt toate cuvintele cheie din limbaj. În scala le-am reprezentat folosind o interfață, un trait de bază numit token și toate clasele și obiectele alea care extind din token. Deci lista asta cumva corespunde la fiecare expresie regulată pe care am văzut-o mai devreme. Int și var, primele două, sunt clase pentru că trebuie să rețină cumva bucata de text care a satisfăcut expresia aia. Iar ultimile sunt obiecte pentru că n-au nevoie să rețină bucata de text pe care au văzut-o. If o să fie întotdeauna if. Da, limbajul e case sensitive, nu o să ai if cu litere mari. Și nici n-ar conta chiar dacă are. Ok, acum o să vă arăt cod pentru Lexer și după aia revenim la parse. Așa. Deci asta e ce am văzut pe slide mai devreme. Aveți ceva întrebări până aici? Înțelege toată lumea scala așa cât de cât până Mai aici. știu diferența între case class și case object? Deci, obiectul ăsta e ca o clasă singleton. Există o singură instanță. Deci cumva nu mai trebuie să zici new if. Ai un if tot timpul, nu trebuie să-i faci new pentru că tot timpul e unul singur. Deci Iar, case class e parametrizat. dar, iar clasele au un parametru. Și trebuie să faci, mă rog, nu trebuie să faci, din cauza că e case, în scala nu mai trebuie să faci new int, poți să zici doar int de ceva. Mă, dar ce asta e 123. Iar aici o să fie pur și simplu referința așa. Ok. Lexer-ul, creez un fișier cu scala, package ăsta. O să fac obiect pentru că nu depinde de nimic, așa o să aibă o metodă lex. Care metoda asta, Lexer-ul practic depinde de o altă abstracție, depinde de un stream de caractere. Aș putea să fac direct pe să parseze, să lexeze direct stringuri sau liste, dar m-am gândit să introduc o altă abstracție, să numească un reader, care reader-ul ăsta e practic o interfață care expune o metodă care returnează un char. Deci îți ia un caracter din stream-ul ăla. Fiind la grupul de programare funcțională, e evident că cumva interfața asta trebuie să mențină stare dacă tot timpul trebuie să-ți returneze ca la caracterul următor. Și atunci o să vrem să returnăm primul caracter dintr-un stream și restul stream-ului. Stream-ul vreau să-l păstrez generic, o să-i zic S, și o să-l și primească ca argument. Și practic read primește un stream, îi scoate primul caracter din stream-ul ăla, orice ar fi stream-ul ăla, string, listă, fișier sau orice mai fi, și returnează și restul stream-ului. El știe ce e în stream-ul ăla, care e state-ul. Acum, la un moment dat, se va întâmpla că nu o să mai existe caractere în stream-ul ăla. Și din cauza că nu o să mai existe, o să reprezint asta cu un option. Deci, la un moment dat, nu o să mai am nici caracter și practic nici stream. Și asta e practic semnătura finală pentru reader-ul ăsta. Ba nu, nu-i final. Vreau să generalizez un pic și asta. Că o să poate să fie byte, poate să fie char, poate să fie altceva. Și o să zic e. E-ul ăsta o să-l introduc, aici și de fapt și S-ul ăsta. Nu prea are sens să fie diferit. Nu știu dacă, nu cred că pot să explic bine de ce am mutat S-ul ăla acolo. Așa, nu e așa, e așa. Cumva zice, intuitiv zice că am un reader de elemente E care provin dintr-un stream S. Cam asta ar fi. Și fiind un trait cu o singură metodă, e aproape ca o funcție. Dar am zis să fie un pic mai OP ca să se mapeze și pe alte limbaje.
Ok, atunci reader-ul ăsta de aici nu e doar un reader simplu, să fie un reader care returnează char-uri dintr-un stream anume. Îl păstrăm încă generic. Lexer-ul nu știe pe ce stream lucrează, știe doar că el tot ce cere e ca reader-ul să returneze char-uri. Și ce returnează, e aici unde ne ajută reader-ul, o să returneze un, practic un reader de token. Deci pe același stream el citește și face buffering la caracterele alea și la un moment dat emite un token după ce a făcut buffering. Okay. Și asta o las așa deocamdată. Avem de implementat practic patru clase de lexere, de sublexere, care vor fi combinate în lexerul ăsta final. Pentru numere întregi și toate alea. O să scriu pentru numere întregi prima dată și asta practic e identică. O să aibă toate acele semnături și cumva la un moment dat le combin. O să fie destul de mult cod duplicat și poate greu de înțeles. S-ar putea extrage din ele parser combinators, dar nu fac asta astăzi. Ok. Bun, acum, deci lex integer ăsta cel trebuie să returneze un reader, care reader-ul arată în felul ăsta. Deci va trebui să fac asta. Pardon. Cred că așa, nu. Deci returnează un reader, o să fie de token. Și aici tot token e, pentru că ăsta e return type-ul, da? Ce face înăuntru? Are deja un reader de caractere și expresia regulată îmi zice că un număr întreg poate fi un 0 sau altceva. O să luăm 0 deocamdată. O să ia reader-ul de caractere, hai să-l denumesc altfel, că e nu prea inteligibil acum, o să zic chars, da? Și asta e reader-ul de caractere. O să citesc de pe stream-ul pe care l-am primit și o să-i fac match, da? Că poate să primească un caracter sau nu. Dacă nu primește nimica, înseamnă că nici el nu returnează nimica. Dacă primește un caracter care e 0 și un stream care este continuarea streamului, deja am un număr aici. Și știu că din cauza că expresia mea regulată îmi zice că e un singur 0, știu că nu mai e nimica după, nu pot să mai am nimica după care să cumva să-i facă, la care să-i facă buffering. Și atunci deja am un rezultat în cazul ăsta, token de int de 0 și restul string. O să încerc să compilez asta, să văd dacă am greșit ceva până acum. Așa, puteți compile. Ok. Am un warning. Îmi spune că o să failuiască. N-am tratat toate cazurile aici. Și într-adevăr n-am tratat. Pot să mai am și alte tipuri de caractere în afară de 0. Dar până acum e bine, a compilat. Ce se întâmplă dacă am alte caractere? Păi cumva codul urmărește ce zice expresia regulată. Dacă e între 1 și 9, mă rog, aici pot să zic direct dacă caracterul e digit cumva, să mă salveze, să nu mai fac matching pe ele. 0 nu are cum să fie, că deja am făcut matching pe el. Deci știu că sigur că dacă e digit și nu e 0, e undeva între 1 și 9. Mă rog, ăsta suportă Unicode, o să facă matching și pe digituri din alte limbi. Dar ignorăm asta. Se întâmplă două chestii, da? Dacă e digit, se întâmplă ceva. Dacă nu, o să returneze NaN. Zice, băi, n-am recunoscut nimica, nu mai știu nimica. Din punctul lui de vedere, stream-ul de token-uri s-a terminat pentru el, că nu mai știe ce să returneze. Dacă cumva e un digit, atunci trebuie să intrăm într-o buclă. Asta de aici, practic, e o buclă. Și bucla aia o să fie o funcție helper la mine, un loop, care primește restul stream-ului, adică ăsta de aici, și o să păstreze un acumulator cu ceea ce citi până în momentul ăla. Dar o să transform acumulatorul ăsta, o să-l transform din caracter, o să-l transform în int, ca să pot să și calculez valoarea intului din ce citesc. Și asta o fac prin caracter digit, îi dau char-ul și zic în baza 10 trebuie să-mi facă lucrul ăsta. Ok. Și acum fac helper-ul ăsta care face looping. Care ce primește? Primește stream-ul, primește rezultatul final care un int
și trebuie să-mi returneze același tip ca și ăsta de aici, că deja am avut, am un exemplu ce trebuie să returnez, adică un option de token de stream. Și stream. Ok. Aici e cumva similar ce se întâmplă. Vreau că o să copiez asta. Cu mici diferențe. Când s-a terminat stream-ul, eu am un rezultat pe care îl tot acumulam până în momentul. Deci o să returnez un rezultat aici. Și o să fie un token de int cu rezultatul până în momentul ăla și am un tuple aici. Și stream-ul, restul stream-ului. Restul stream-ului îl trimit mai departe pentru că o să fie alt token care o să încerce să citească altceva, de exemplu un keyword sau... Cazul ăsta dispare, că nu mai e un caz special. Am doar char, care pur și simplu face looping mai departe. La rezultat, ori 10 plus ăsta. Adică dau cumva ce am până acum, îl împing un pic mai la stânga și adaug nou digit. Dacă nu e digit, se întâmplă aceeași chestie ca și aici. Returnez rezultatul. Și se ne compilează. Ok. Întrebări până aici? Am. Da. Dacă ai 3 din 0, o să-ți citească separat, nu? Dacă ai 3 de 0, da, o să emită 3 token-uri 0. 3 token int. Da, e ok. Da, o să moară în parser, dar cred că toată lumea face asta. Mă rog, caracterii mari se tratează separat aia ca încep cu 0, că numele ca încep cu 0 poate să fie octal sau... Da, bine, plus aia. Corect, așa e. Da, nu, chiar am exersând pentru prezentare, am făcut Lexer și pentru standard de mail și l-am completat și am făcut și pentru JSON. Și într-adevăr, e mai complicat, n-arată chiar de simplu. De-aia nu mai numere întregi aici. Am putut să scriu asta acum. Ok, și asta a fost Lexer-ul pentru numere întregi. Mai sunt încă 3 de făcut. Pentru identificator e mai simplu. De fapt, e la fel cu ăsta, așa că o să-i dau copy-paste. Și o să-i zic Lex Identifier. Diferențele ar fi că aici nu mai facem matching pe nimica, nu facem matching pe 0. Și predicatul ăsta de aici se modifică din digit în letter. Așa. Acumulatorul la fel, nici nu o să fie un int, aici o să fie un string. Și de fapt și aici o să trească să trimit caracterul mai departe sub formă de string pe cu acumulatorul. Când modific acumulatorul rafer trebuie să adaug caracterul ca string și tokenul final va fi var. Asta, așa l-am denumit eu pentru identificator. Nu e o variabilă, nu e mutabilă, dar i-am zis var că multă lume cumva confuzează variabilă cu identificator. Inclusiv eu. Și ar trebui să compileze și asta, cred. Nu, merge. Următorul, nu o să trec la symbols, o să fac keyword, pentru că în loc să mă uit după ele, o să fac hijacking la asta de identificator, pentru că toate keyword-urile sunt identificator și ele, de fapt. Adică respectă, respectă expresia regulară. Și ce o să fac e că înainte să returnez valoarea asta, o să-l întreb dacă nu cumva e un keyword. Așa. Și keyword ăsta o să primească un nume, numele identificatorului practic, și o să returneze un token. Facem match pe nume, match. Și practic trebuie să se uite dacă e unul dintre astea. Știu, sublime stuff. Așa, și returnează token de... Nu. Merge, nu? Dacă e altceva, de-abia atunci aici, bă, n-a fost un token, n-a fost altceva. Și... Da, m-a impresionat când am văzut asta la Sublime. Și așa fac și refactoring câteodată, când le selectez așa și zic că e altceva.
Refactoring care nu știe de tipuri, nu știe de nimica, dar acolo local știu eu că e bine. Trebuie să ai grijă. Da, da. Și avem și, practic, acum ăsta e și de keywords. Poți să-i zic ori, ori keyword. Ok. Ultimul e simpluț. Nu prea are mare matching de făcut. O să copiez doar asta semnătura, o să-i zic lex symbol. Singurul catch la asta ar fi că trebuie să faci match pe ăsta înainte să faci pe ăsta. Deci există cumva o precedență la el. Că dacă cumva mai întâi te uiți după un egal și nu te uiți dacă urmat de ăsta, o să zici că am văzut un egal și după aia ăsta nu o să-l recunoaște. Deci trebuie mai întâi să te uiți după unde ăsta, trebuie să te duci mai mult în față. Și ăsta returnează reader-ul ăla, unde e aici. Și cum aveam? Aveam chars, read, string și facem match, case, o să încep mai întâi cu cazurile fericite. Să zic că dacă e egal, nu, e înăuntru ăsta. Dacă e egal, mă mai uit încă o dată să văd dacă e urmat de acel mai mare. Și dacă e urmat de ăsta, ce o să returnez? Tokenul, i-am zis DR-ul la tokenul ăsta. Pardon. DR-ul e practic, na, asta. Dacă nu văd asta în față, o să returnez doar egalul. Să zic equal. Tokenul e equal. Așa. După aia ce mai am? Mai am câteva simboluri aici. 4. 5. 5. Care au tokenuri. Scuze. Da. Nu se pierde un caracter dacă faci asta? Unde? Adică dacă tu citești... Am înțeles. Faza e... Aici e puțin... De ce funcțională treaba? N-am modificat stream-ul. Și din cauza... Uite, stream-ul ăsta de aici, îl ia pe ăsta de aici. Ah, de shadowing. Da, da. Și ăsta de aici, într-adevăr, îi face shadow. Și de-aia e stream-ul consumat după ce... Da, da. E bună întrebarea. Dacă faci linie, nu se vede. Da, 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 poți să-i zic aici rest. Ai dreptate, cu linie e mai bine. Da, da, nu, așa e. Poate că e ușor de încurcat, dar altfel, da. Spre exemplu, aici aș putea să am probleme dacă ăla se numește rest și ăsta e stream. Pentru că e stream-ul care încă n-a citit mai marele. Ok. Dacă am egal, nu egal, ce e aici? Plus. Da, plus. Lui ăsta i-am zis, cum i-am zis? I-am zis add. Sub e minus. Paranteză stânga, paranteză dreapta, și în ultimul caz, care poate fi orice alt caracter sau chiar n-am, zic că nu am recunoscut nimic. Și trebuie să compilez de și asta. Ok. Acum avem câte un lexer pentru fiecare grup din ăsta de aici și pe asta trebuie să le compunem cumva în lexul ăsta mare. Să ne scoată unul dintre ele, să vadă care face match-ul. Cum o să fac asta? Păi o să se uite mai întâi la lex integer, îi trimite reader-ul ăsta de caractere. Face... scuze, trebuie să creeze și ăsta un reader. Și metoda asta. E mai puțin cod descris dacă în loc de un thread cu o metodă ai funcții. Și la un moment dat, cum ai zis, poți să și cumva să extragi toate astea niște combinatori care practic sunt parser combinators. Dar mi s-a părut util să văd cât de greu e ca să văd ce se poate face după aia. Poate extragem unul pentru ăsta de or, că mi s-a părut destul de ușor. Ok, ăsta citește pe stream, face match. Dacă găsește un sum de... ăsta aici o să fie un int și restul stream-ului... Păi ce face? Returnează chiar ăsta. Aș vrea să-i zic așa. Sum
de orice. Și aici să-i zic sum. Dacă ăsta nu mi-a returnat nimica, atunci încerc alt lexer. Deci dacă cumva lexerul de numere întregi n-a recunoscut nimica, mi-a returnat un nan. În cazul lui, nanul nu înseamnă că s-a terminat stream-ul de caractere, înseamnă că n-a recunoscut nimica. E, atunci o să aplic lexerul celălalt. Identifier sau keyword. Char read stream. Care e similar. În ultimul caz, care iarăși n-a recunoscut nimica, încearcă un lex de simbol. Mă rog, o să iau tot asta de aici. Lex de simbol. Și dacă e aici, e nan, până la urmă e nan în final. Deci n-a putut să recunoscă nimic. Ok. O să încerc să-l rulez puțin pe asta aia, să vedea compilează și după aia să încercăm să lexăm ceva. O să adaug o metodă main aici. Deci, practic, ce vrem să apelăm? Vrem să apelăm lexul ăsta cu un reader, un char reader. Iar ăsta returnează un reader pe care îl chemăm, vreau să fie, stream-ul vreau să fie un string în cazul ăsta. Să-i zic așa și să fie un 0. Rezultatul să fie un token care poate să fie nan sau sum sau ceva, dar nu mă interesează deocamdată. Print 1. Token și printer tokenul. Ok. Ce n-am aici? Nu am un char reader. Char reader-ul ăsta o să-l fac într-un obiect care se numește tot reader. Orice trait sau clasă în scala poți să aibă un obiect care se numește companion. Și e modalitatea scala de a declara metode statice. Și pe obiectul ăsta reader o să am un string care o să fie un reader de caractere dintr-un string. Și aici implementez chiar ăsta. O să-i zic new. Mă rog, trebuie să modific ăsta că este... Ăsta e caracter, ăsta e string, ăsta e string și el. Și ce face? Păi se uită pe stream, care în cazul ăsta e un string. Dacă e string gol, atunci returnează un nan. Dacă e altceva, o să returneze un sum dintre head-ul stringului și tail-ul stringului. Deci primul caracter și restul caracterului. Și asta e reader-ul ăsta de caractere dintr-un string, îl folosesc aici, reader de string. Să vedem dacă compilează. Ok, run și mi-a scos practic int-ul ăsta, care e token-ul și aici nu se vede poate prea bine, dar nu mai e nimic în stream. Dacă aș pune în schimb aici 0123, îmi scoate token-ul int 0 și restul stream-ului care e 123. O să iau din de unde? De aici. O să iau o metodă care îmi consumă tot. În momentul ăsta un reader nu se duce pe tot stream-ul lui. Ia doar o singură chestie din stream. Deci tu dacă ai un stream și vrei să consumi, să lexezi tot stream-ul ăla, trebuie cumva să faci asta într-un loop. Și pentru asta am metoda asta, consum, care returnează o listă de elemente. Nu intru acum în ea, că e destul de banal. Și asta ce o să fac? O să, practic, am aici un reader, consum, primește un reader și o sursă. Deci dispare metoda aia. Și aici nu o să mai fie token, o să fie tokens, pentru că returnează o listă. Și ar trebui să returneze aici două tokenuri. Și ar returna două. Și pot să facem mai... Vedem dacă cum lexează exemplul din prezentare. Val, cum se numea, ink. A plus 1, in, and, ink, 42. Nu l-a scos bine. Spațiile cum le... Corect. N-am făcut skip la whitespace. Așa. Deci, da, trebuie un lexer care să facă skip la whitespace. Și practic stream-ul ăsta, înainte să ajungă în primul lexer, trebuie să fie skipuit. Ok, o să zicem stream-ul ăsta. O să fie skip whitespace de stream-ul inițial. Și apoi toate stream-urile astea de aici o să fie trimit. Da? Ok. Deci skip whitespace.
Asta ce primește? Primește, trebuie să primească și reader-ul de caractere și stream-ul pe care îl trimuiești. Deci primește reader-ul de caractere, reader de chars s, primește stream-ul pe care face SQL și returnează un stream, asta nu mai returnează un reader. Și deci char read de stream. Aici poți să returnezi direct stream-ul. Dacă are un caracter și un stream, dacă caracterul ăla is whitespace, ce face? Face loop în continuare. Face loop, dar pe nou stream. Hai să zic restul ăsta ca să fie inteligibil. Altfel, returnează stream-ul precedent, cum ar fi, neconsumat. Ok, asta e. Și, mă rog, sunt multe. Aici, dar în principiu le-a scos. Let, val, inc, egal, fân, vara, toate astea. Și am stream-ul de tokens. Și componenta asta, până aici mi s-a părut ca și complexitate. Ok, am scris mult cod, sunt multe match-uri, poate imbricate destul de nasol la un moment dat, dar e abordabil, se poate face cam destul de ușor. Asta e varianta destul de manuală. Se poate face una și cu expresii regulate folosind de o librărie. Și aici am folosit cu ce are JVM-ul. Și practic definești o listă de la pattern-ul pe care vrei să faci matching la o acțiune care primește textul pe care faci matching și îți returnează, îi spune lexerului ce să facă mai departe. Și practic pentru whitespace îi spune lexerului continuă, adică ignoră cumva. Dacă face matching la numere, îi zice, păi, ok, returnează succes cu un int și transforme asta așa și, mă rog, tot așa. Pentru identificator aici a fost un pic mai nasol, am identificatorii aici, nu știu dacă nasol, dar un pic mai skepsis așa. Identificatorul e ultimul pattern pentru identificator, dar înainte am pattern-urile pentru keywords care trebuie să am grijă să fie urmate de un word bound. Deci să fiu sigur că acolo se termină cuvântul. Să nu fie ceva genul if x și eu să interpretez ca fiind tokenul if urmat de identificatorul x, să fie identificatorul if x. Mă rog, și asta, pe toate cheile astea, le fac join cu un pipe, care e practic orul din expresii regulate, compilez pattern-ul și după aia pot să iterez printr-un string. Și de fiecare, ca să-mi dau seama ce fel de token are, le-am pus pe toate în paranteze și am grupuri, practic, care fac matching și în funcție de indexul care a făcut matching, mă duc și iau acțiunea de la indexul respectiv și transform textul matchului. Nu știu dacă, aici e mai greu de înțeles dacă nu scriu codul, dar cred că are sens așa. Adică, aici e foarte ușor, ăsta e tot lexerul pentru ce am făcut, mă rog, fără main, deci foarte puțin. Și e și destul de declarativ pentru că poți să scrii expresii. Iar într-un Lexer generator cam tot asta face. Numai că îl compilează static și generează un state machine mai eficient decât să faci toată treaba asta la runtime. Asta o să fie la runtime. Dar oricum s-ar putea să fie mai eficient decât ce am scris eu de mână. N-am făcut benchmark. Întrebări la partea asta? Cam terminat cu Lexer-ul. Cum îți dai seama dacă lucrează în memorie constantă? Acum îți dai seama? Da, acum are looking at the code, cum faci reasoning, cum deci te arbeți ca să dai seama, să faci analiză asta de... Păi, în principiu, pentru fiecare caracter pe care îl citești, trebuie să ai grijă să nu ai o buclă acolo. Deci dacă ai citit un caracter, numărul de pași făcuți pe caracterul ăla trebuie să fie constant. Dacă ai o buclă, o să fie de gen, nu știu... E tail call, dar... Singur e lazy? Sau e... Nu există nimic lazy aici. Tot ce vezi aici e strict. Okay. Uite, hai să scot și un combinator pentru treaba asta. Că practic aici ce am făcut e un or. Deci fie e lex integer, fie e... identifier sau keyword, fie simbol. Și aș putea să... Pot să creez aici o metodă care în scala pot să denumesc chiar pipe, primește un alt reader, other, ca
care e reader de la ALS așa și returnează un tot un reader de la ALS. Ok. Și ăsta ce face? Returnează un reader ăsta. Deci, practic, asta trebuie să facă așa. Trebuie mai întâi să testeze reader-ul curent pe care e definită metoda, adică dis-ul, cum ar veni. Și după că dacă ăla failuiește, să încerce other. Deci o să aibă un dis de read de string. Și dacă ăsta face none, o să-i zică other read de string. Dacă e un sum, returnează sum. Are sens, nu? Și acum asta ar trebui să-mi simplifice un pic lucrurile, ar trebui să fie ăsta ori ăsta ori ăsta. Cred, să vedem dacă compilează. Nu, pentru că ce? Se plânge că... se plânge pentru că ăsta practic îmi returnează un reader. Un reader combinat. Și pe ăsta trebuie să-l aplic pe stream-ul ăsta trimuit. Deci aici doar am făcut un nou reader. Oh! Ce frumos! Ce-am făcut greșit? Știu eu. Uite, programare orientată obiect. Disul ăsta de aici nu este ăsta, ci este ăsta. Stai să văd cam care e aici soluția. Pot să introduc o chestie din asta, pot să fac un fel de alias. Intră în chestie de scala, nu prea am chef, dar... Mă rog, am mers. Dar ideea e că era un shadowing acolo. De-aia. Da, mă rog. Și cumva în ideea asta se pot extrage și combinator pentru altceva. Asta a fost de ori, da? Poți să faci și de secvențialitate. A urmat de B. Sau, și după aia poți să extragi mai multe. Ce mult mai citibil acum așa. Și ajungi la parser combinator și toate. Ok. Ia să facem un inline aici. Așa. Ok. Deci asta a fost lexer-ul. Urmează parser-ul. Parser-ul, funcție și el, sau ea, primește stream-ul ăla de token-ul și trebuie să scoată o structură de date. Arbore în cazul ăsta. Cum face asta? Păi... bazându-ne pe o gramatică care spune cum se combine tokenurile alea în propoziții, practic. De ce avem nevoie de asta? Pentru că putem să avem o serie de tokens care e corectă, dar fraza să nu fie corectă. În primul exemplu acolo, val a egal cu 1, sunt toate tokenurile corecte și este corect și ca frază. Chiar poți să ai aia în limbaj. Pe când al doilea exemplu, am 3 tokenuri corecte, deci le lexează corect, dar ca și fraza în limbaj nu e validă. Deci n-ai cum val, nu reprezintă nimica. Și cumva ăsta e scopul parserului, să vadă că înșiruirea de tokenuri are sens. În principiu, până să scrii un parser, cam ai nevoie de o gramatică. Adică dacă faci un parser fără o gramatică, nu o să iasă bine. Așa că fie gramatica de undeva, dacă parsezi ceva existent, fie o scrii, sau dacă nu, o să ajungi la un PHP. Spre exemplu, în PHP, până în 5.3, până în versiunea 5.3, nu puteai să ai array index după un apel de funcție. Deci din cauza că am paranteze pătrate 0 imediat după un apel de funcție, îmi dă syntax error. Ceea ce e aiure, adică te aștept să meargă totuși. Deci e importantă gramatica. Nu știu dacă PHP are gramatică nici în ziua de astăzi. Mă întreb cum au rezolvat o următoarea variantă, cred că au hackodat ceva.
Da, e curios că am probat. Deci în 5.3 nu merge asta, în 5.4 nu merge dacă faci cumva inline la what. Deci să ai array și după aia imediat să accesezi un element, nu merge în 5.4, dar în ultima versiune în 7 merge. E ok. Au rezolvat. Nu merge pe 7. De, ce? Stai, 5.7. Nu, 7. 7. Da. Au trecut da. Și au sărit peste 6. Da. Asta ar fi gramatica intuitivă la MiniML. Deci, practic, ai e un limbaj bazat pe expresii, deci nu are statements, da? Totul e o expresie. Și o expresie poate să fie o expresie urmată de o altă expresie, care e practic function application. Fie poți să ai două expresii separate, fie de plus, fie de minus, și aia, practic, operatoria aritmetici. Fie ai o funcție anonimă, care e la fun var, fie if, let, paranteze și ultimele trei sunt cumva atomice. Ce-i de remarcat aici e că e recursivă gramatica asta. Adică exp ăsta pe care îl definesc e folosit înăuntru ei. Se numește regulă. Sunteți cred că familiar cu notația asta cu BNF? Practic, da, ăsta aici chiar e BNF, există și unele mai complicate, dar practic ce definești ai un nume în stânga și aici ai cumva pipe-ul ai tot alternanță, da. Deci poate să fie fie aia. Și asta e deci gramatica pentru mine ML. Reprezentarea corespunde aproape 1:1 cu arborele de sintaxă în scala. Practic pentru fiecare regulă din gramatică o să am câte o clasă. Singurul care lipsește sunt astea, parantezele. Nu, parantezele practic dispar, pur și simplu ai doar expresia. Alea cu parantezele contează doar la precedență. Și nu am nimic, nu am nicio clasă pentru paranteze în ASET. În schimb, toate corespund și se reflectă până și recursivitatea. Adică, de exemplu, la prima clasă up, ambele argumente sunt de tip absin. Adică ceea ce practic definez cumva. Poate fi up în continuare. Ok. Cum parsezi un stream de tokenuri? Ce strategie există? Păi sunt două stiluri mari, unul care se numește top-down, în care cumva construiești arborul ăla începând de la rădăcina lui, și de aia se numește, rădăcina e sus și de aia e top-down, și mai există bottom-up, în care construiești arborile de la frunze. Varianta top-down se poate scrie de mână, bottom-up nu, dar de obicei e folosită de generatoare, pentru că cumva suportă mai multe gramatici. Și asta ar fi una printre generatoarele existente. Astăzi o să fac top-down, o anume variantă, se numește Recursive Descent Parser. Recursiv pentru că o să se bazeze pe apeluri recursive de funcții și descent pentru că descinde cumva pe structura arborului, de la rădăcină către frunze. E destul de popular și tot așa, scris de mână e popular. În C, le-am compilatorul ăsta care știe să compileze C++ și Objective-C, au tot un recursive descent parser și scris de mână. Și, na, a mers. Care e ideea din spatele lui? Fiecare gramatică din fiecare producție. Producție practic o definiție din gramatică. Deci cum era exp mai devreme la noi, fiecare producție din ea din gramatică devine o funcție. Cu același nume, unde ai apeluri recursive în gramatică, o să ai practic apeluri recursive și în program. Ce am zis? Și cam asta ar fi principala diferență comparată cu expresii regulate. Adică de ce nu folosești și parser expresii regulate? În expresii regulate nu ai recursivitate din asta mutuală. Poți să ai doar loop-uri. Poți să ai steluță sau plus, care practic e un loop. Dar nu poți să ai recursivitate între două sub-expresii regulate. Și parserul are nevoie de puterea asta mai mare. Combinatorii ăștia de parser sunt cumva. Deci parser combinator se implementează practic recursive descent parser, doar că într-o manieră mai compozabilă. Asta e așa un fel de schiță. Asta e un limbaj care e format doar din paranteze rotunde și drepte, puse cam în orice ordine. Nestingul nu prea contează. Și programul arăta cam cum e în dreapta. O să ai pentru producția care se numește braces, o să ai o metodă braces, pentru round o să ai round, pentru square la fel și înăuntru lor ca și implementare o să ai apel la celelalte funcții, la celelalte metode recursive. Are și câteva dezavantaje, din cauza că structura codului reflectă structura gramaticii,
nu suportă recursivitate la stânga. Ce înseamnă asta? Înseamnă că... Îți dau înapoi la gramatică. La prima producție la noi acolo, exp zice că este definit ca fiind exp urmat de exp. Asta dacă traduci în cod, înseamnă că funcția exp trebuie mai întâi să se cheme pe ea însăși. Până să vadă dacă... Până să aibă o condiție de finalizare. Și asta o să ducă la Stack Overflow. Deci, orice gramatică care folosește ca și prim element într-o repetiție din asta, cumva numele pe care îl definești atunci, nu o să poată fi tradusă unul la unul într-un program. Se numește recursivitate la stânga. Dacă cumva recursivitatea e mai încolo, nu e primul element, e ok. Deci aici nici prima regulă, nici a doua, nici a treia nu o să meargă, pentru că sunt toate trei recursive la stânga. Și va trebui refactorizată gramatica. Unde era? Așa. Și nu prea recursive descent parser ăsta nu prea se pretează nici la expresii de tip infix plus minus. Eu aici astăzi am făcut ceva, dar e mai mult un workaround. De obicei, dacă ai un limbaj care are mulți operatori niște infix, o să mixez două parsere, deci o să ai recursive descent pentru tot limbajul, iar fix acolo unde ai expresii infix, o să folosești alți algoritmi. De care nu vorbesc astăzi și pe care nici nu prea știu, așa că de aia nu vorbesc. ok. Aici o să fie codul. Întrebări până intru în cod? Ceva până acum? Ok. Deci asta e gramatica pe care am arătat-o mai devreme. Și... cumva, când definești o gramatică, asta nu-ți spune și care e precedența între regulile astea. Adică faptul că asta e prima nu înseamnă neapărat că e cea mai importantă. Dacă o implementezi într-un anumit fel, ok, contează. Dacă ai, din cauza că ai cumva reprezentarea 1 la 1 cu gramatica, s-ar putea să însemne că faptul că aici prima regulă e așa, s-ar putea să însemne că are precedență față de a doua, dar de obicei nu are. Și ca să rezolvi problema asta de precedență în gramatici, vrei să o spargi un pic. În cazul ăsta ce e? Chiar precedența e așa, că function application e prioritară față de aritmetică, care e prioritară față de astea de aici. De ce doar de astea? Pentru că astea cumva sunt niște expresii care știu unde se termină. Pe când if și end nu știu unde se termină. Și asta nu prea, când încep să parsezi unul de ăsta, parsezi până la final, pentru că e recursiv la dreapta și o să se ducă până nu mai poate. Pe când la let, paranteze și toate astea știu unde se termină. Let-ul are un token care îl finalizează, paranteza la fel, iar astea sunt cumva, îți vin de-a gata. Și refactorizarea gramaticii arată cam așa, o să zică că o expresie poate să fie o expresie de tip infix, care aia cum o să fie. O să zică că e fie, mă rog, ai infix plus sau minus infix, fie o să ai application. Din cauza că nu contează ordinea asta, practic e obligat cumva să încerce mai întâi function application. Iar function application este o expresie în asta atomică fiind asta, care am zis că poți să știi când se termină. Fie o expresie atomică, fie recursiv la stânga. Un alt function application sau expresie atomică. Ia, să iau un exemplu aici, mai simplu. Deci, o să iau doar asta pentru function application, să vă arăt cum e recursivă la stânga și cam cum s-ar interpreta. Deci, nu, o să zic app ăsta, poate fie app, urmat de, o să zic doar variabilă, poate fie doar o variabilă. Deci, un app poate fie doar un var, sau poate să fie un var urmat de un var, sau poate să fie var urmat de var, și tot așa. Încă un var aici, și mă rog, e practic are recursivitatea asta la stânga. Deci practic și function application asociază la stânga. Asta e problema că atunci când vrem să traducem un cod, o să moară cu infinite recursion acolo. Deci cumva trebuie să refactorizăm acum gramatica să nu mai aibă recursivitatea de la stânga. Iar regula e o regulă mecanică care trebuie să faci asta. Ia să fac. O
să zic că asta e separat. Deci, practic, asta e regula de dinainte, care era recursivă la stânga. Și asta e regula transformată, care zice că, practic, function application e fie o variabilă, deci e o variabilă, urmată de o coadă. Care coada aia este, tot așa, fie o variabilă urmată de ea însăși. Și acum am recursivitate doar la... Am recursivitate doar la dreapta. Deci fie asta, fie e un string gol, care practic îmi termină recursivitatea. E o chestie mecanică care se aplică și aici. Practic ei... nu știu dacă e un pic anteoretic, asta nu știu care sens, da. Mă rog, deci dacă ai o regulă de genul A și e recursivă la stânga, urmată de un token sau un alt token, poți transformi în A, B, urmat de un T, care T ăsta o să fie iarăși un B, urmat de T, nu, o să fie A urmat de T, sau nimic. Și cam asta am făcut și eu. Nu știu dacă, cred că trebuie practic să, cred că trebuie să te joci cu ea ca să o înțelegi, așa doar să zică cineva, știu câtă intuiție are, dar... mă rog, și cu asta, practic, cu transformarea asta mecanică, transform încă o dată expresiile să fie, na, app expression să fie urmat, o să fie o expresie atomică urmată de applications, de coada ei, care e toată asta, ce am zis mai sus, practic. Și asta e cumva varianta finală a gramaticii, care dintr-o singură producție expa a ajuns să aibă mai multe. Și fiecare dintre astea o să aibă o funcție corespunzătoare. Cred că nu știu dacă să scriu cod sau să vă arăt codul ăsta. Cred că vi-l arăt. Că e destul de boring așa, oarecum. Parser. Deci, cum ai zis, pentru fiecare producție o să ai o metodă. O să încep cu asta, că e cea mai simplă, at expression asta. Practic am definit o metodă at expression, care returnează și asta, returnează un reader și se uită pe tokenurile primite, se uită fix la tokenurile care sunt listate ca și opțiuni în gramatica aia. Deci ai fie let, fie paranteză, fie int, var, deci astea sunt practic toate astea de aici. Și facem matching pe alea și în funcție de primul token pe care îl vede, se duce, mă rog, delegă la alte funcții acolo unde e cazul. Deci dacă vede un var, dacă vede un let, zice, prezice că expresia asta ar trebui să fie de tip let, că am văzut un let. Și atunci delegă mai încolo la parse let. Și parse let ăsta arată foarte urât. Se poate refactoriza, dar cam așa arată dacă nu îl refactorizezi. Ce zice? Păi trebuie să citești așa cumva, sărind rânduri. Trebuie să zică că, pe următorul token trebuie să fie un val, după care valul e urmat de un nume de variabilă, care este urmat de un egal, care e urmat de o expresie. Și aici e practic un apel recursiv la expresie. După expresie, ce îmi zice? Că e urmat de un in, care e urmat de o expresie și care e în final urmat de un end din asta. Și când toate astea au făcut matching, unde n-au făcut sunt practic toate excepțiile alea. Deci la fiecare caz din ăsta, când nu se face matching, poți să returnezi un left de un string. Eu am ales aici excepții ca să cumva să-mi simplifice tipurile. Dar ideea că când tot chain-ul ăsta a corespuns la formatul gramaticii pentru let, poți într-un final să zici, ok, aici am un nod de tip let. Și nodul ăsta are trei argumente. Are numele variabilei introduse, valoarea ei și corpul în care e folosit. Plus restul stream-ului ca la Lexer. Întrebări? La fel e și cu parantezele, doar că e mai simplu că trebuie să faci matching la mai puține, doar... paranteza deja a fost meciuită mai sus, faci doar expresie și paranteza de închidere și poți să returnezi direct expresia. If-alea sunt similare. Unde ar fi? Asta, app care era recursivă la stânga.
ce îmi zice? Că primul e un atomic expression, se uită după atomic expression ăla și după aia începe un loop. Că practic e un var urmat de 0 sau mai multe varuri. Și practic loop-ul ăsta asta face, se uită de 0 sau mai multe ori. Dacă n-am găsit nimica, practic returnează ce a văzut data trecută, care e sigur un var. Și ăsta e practic loop-ul ăla din gramatică. Trebuie doar să ai grijă că în gramatică, modificând aici recursivitatea din cauza că nu mai e la stânga, e la dreapta, asociativitatea s-a mutat și la dreapta. Și deci funcțiile, apelul de funcție nu mai e asociativ, la stânga e la dreapta. Se poate rezolva ușor aici trimițând nodul parsat aici. În loc să construiești nodul de application, să-l faci aici, așa, pseudocod. Care e nodul curent, îl trimiți în loop și o să-l construiască el la un moment dat mai încolo. Și asta o să cumva întoarce și asociativitatea în fața la stânga. Mă rog, la infix e la fel, are și asta un loop și tot așa trimite nodul parsat curent, îl trimite ca și acumulator într-una. E ca un fold left, practic. Loop-ul ăsta e un fel de fold left, că e și asociativ la stânga. Și A-ul ăsta, arborul abstract, e un fel de acumulator din fold left. Și cam asta e parser-ul. Poate trebuia să scriu ceva. Era probabil mai ușor de înțeles. Na, cum funcționează, nici nu știu dacă mai o să vă mai arăt, că e tot aia. Ia, test compile. Ăsta e un proiect făcut acasă, care deja funcționează. Pot să-i dau run și mă pune să aleg între astea două. Main-ul e ăla pe care l-am... Mă rog, și să vă arăt main-ul mai întâi. Deci main-ul parsează aceeași chestie, exemplu pe care l-am arătat și în slide-ul și l-am arătat și în lexer. E cu inc-ul ăla. Ce fac mai întâi? Îl lexez. Mă rog, mai întâi din string citesc caractere, îl lexez și după aia stream-ul ăsta de tokenul îl trimit la parser, care îmi scoate arborele de sintaxă în final. Și în cazul ăsta rezultatul e un nod let care are numele de variabilă definit, expresia care are pentru valoarea respectivă și ăsta de aici e practic corp. Și cam asta a fost. Era mai bine dacă scriam cod pentru parser? Poate, nu? Da. Deci aici o spun codul. Dacă vreți temă, scrieți unul pentru JSON. Deci scrieți lexerul de JSON, care are puține tokenuri, după aia parserul. Și e mult mai ușor decât ce am arătat astăzi, pentru că gramatica nu e recursivă la stânga. Și... Ce? Întrebare cu sau fără string. Lexerul mi se pare întotdeauna confusing de făcut lexing la string. Simplifici gramatica de JSON. Îi zici că... stai. Deci în ăsta îi zici că un string... Poți să faci așa și îi zici că un string este o ghilimea urmată de nimica care e ghilimea și încă o ghilimea și ăsta, ce mi-a făcut aici? Și ăsta, da, e star. Mă rog, deci nu știu ce nu vreau să-mi fac asta, ia să fac așa. Mă rog, acum, cam așa arăta. Da, și aici îi zici, tokenul e string de lexemă, lexemă fiind text mesh. Într-adevăr, la JSON e un pic mai complicat de atac, are escape sequences, are de alea. Dar poți să faci așa simplu și tot scoși ceva. Open. Asta JSON.org nu are gramatica definită cum am arătat eu în slide-uri. O are definit așa cu railway diagrams din ăsta, care e inteligibil. În schimb, are aici definit. Deci, în partea de jos asta, ai practic specificația de lexer
Și cum am zis aici la ce? Da, la char puteți să faceți doar asta fără escape sequences, iar sus aici e gramatica de parser. Și întâmplător, astea de aici sunt practic tokens. Tokens mai e și ăsta, ghilimea, paranteză pătrată, două puncte, virgulă, sunt tokens. Deci cred că e destul ușor. Mă gândeam poate eventual putem să facem coding dojo pe asta, dacă aveți chef. Ce limbaj? Nu știu. Putem să facem un vot. Da, nu știu chestia aia, reader-ul ăla, cum aș abstractiza în Haskell. Reader-monad. Da, asta cred că mă enervează, că acolo trebuie și o monadă. Cred că cel mai bine acolo ar fi să fie lucrat direct pe string-uri, care sunt liste. Că atunci ai direct, poți să le spargi ușor în head. Da, și e simplu. Scrii parser. Poți să scrii parser pur pe liste. Da. Da, reader-ul pe care l-am prezentat eu poți să-l implementezi cu un file în spate. Asta ar fi. Dar te lasă scala să ai side effects. Deci nu prea contează că citești într-un fișier în spate. Da, cam asta a fost tot. Dacă aveți întrebări. Nu. Întrebări? Yeah. Probabil te-ai uitat și pe specificația de standard de ML. Da. Cam cât de bine crezi că scalează mini-ML-ul ăsta la limbajul mare? Adică e efortul doar de dat la așa sau chiar e mai greu de implementat? De dat la taste? La partea de Alexer e ușor, l-am făcut pe ăla. Hai tot așa, la escape sequences, la alea, te cam doare un pic capul. Parserul nu l-am început, dar e mult acolo. E mult și în standard gramatica e definită recursiv la stânga și mai e problematică în standard ML poți să definești user-defined operators cu asociativitate la fel, definită tot de utilizator. Deci cumva nu mai poți să parsezi așa de ușor lucrurile. Trebuie să-ți modifici cumva parserul în timp ce citește limbajul, trebuie să modifice un tablou de operatori și precedența și asociativitatea lor. Deci aia e mai complicat acolo. Deci ai inclusiv keyword din fix. Da. Da. Sau Haskell cum are infix L și infix R? Standard de ML are și mă scoate din pepene, are infix pentru infix L și infix R pentru dreapta, știi? Deci un caracter diferență și nu mă enervează de mor. Și are și un keyword, se numește non-fix, care zice că identificatorul ăla nu mai e infix de acum încolo. Deci poți să faci practic binding-ul... Da. Să faci rebinding când vrei tu. Da, exact. Și în timp ce citești, în timp ce parserul citește token-urile, când ajunge la token-ul infix, trebuie să-și modifice cumva structura internă de date pentru parsare de expresii infix. Nu-mi dau seama cât e de greu sau... O să încerc. Scopul la mine ăsta ar fi, practic, să fac și parser de standard de ML, dar nu l-am început. Nu? No.